Ce faceți, băieți? Eu sunt Cristi și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi era cazul, pe bune că era cazul să intru și eu într-un final pe contul meu secundar pe care știți că am jucat anul trecut, pe care știți că am făcut clipurile acelea în care mi-am construit o echipă în 24 de ore, într-o săptămână și așa mai departe. Practic, contul pe care mi-a picat și Bellingham pentru cine mai ține minte, așa că astăzi a venit timpul să ne construim echipa și pe contul secundar și sunt tare curios și eu să văd, dar să vedeți și voi cum o să arate echipa. Vom deschide și niște pachețele și să vedem ce o să facem cu contul ăsta una peste alta. Suntem aici pe cont, vedeți numele, vedeți că practic tot ce am făcut a fost doar să termin kick-off-ul. Practic n-am arătat chiar de la început cu contul, pentru că n-avea sens să mai vedeți când deschid eu, când fac toate chestiile de la kick-off și așa mai departe. Am jucat puțin și pe la Welcome to FC Mobile pentru a face niște pachetele. Asta este echipa de start pe care mi-a oferit-o cei de la EA Sports, exact așa mi-am luat-o de la început, nu am schimbat absolut nimic și sunt vă zic foarte, foarte încântat de acest băiat, Guel, n-am auzit de el, 85 pace, sincer, că era în care mai mult, am jucat cu el toate meciurile de la Welcome to FC Mobile, gen cu echipa asta am jucat, dar bă, Guel ăsta, bă, s-a simțit în joc de zici că era Gareth Bale în prime-ul său pe bune. În orice caz, și o să dăm acum un auto-build, să vedeți cam cum o să crească echipa, pentru cei care nu mai știau ce jucătorii Pioneer am făcut anul trecut, sezonul trecut practic. Dăm acum auto-build și ia uitați aici ce frumos, 75 overall, Bellingham ăsta de 94, fabulos, bine, nu înțeleg sincer cum are 94, uitându-ne la statistici. Alea sunt statistici de un fotbalist de maxim 85-86, dar în orice caz 94 Bellingham este fabulos. Grealish, Mukoko, clasici, Zanetti, cap de via l-am făcut că am intrat de 2 ori, gen ieri am făcut contul și am mai intrat și azi, deci 2 zile. Și Anthony Lopez l-am primit când am terminat kick-off-ul, când am ales acolo o țară, am ales Portugalia și el a fost jucătorul de peste 80 overall. Rezervele le-am putea tăia de pe listă pentru a avea rating ceva mai măricel. Uite, avem 79. Din păcate n-avem însă, vedeți, un right winger, un KM, un KB, KB n-avem deloc, niciunul, nici altul nu sunt prea buni. Dar, bine, nici Camu, 79 overall însă cu acești jucători primiți practic din sezonul trecut. V-am zis, de Bellingham ăsta sunt cel mai încântat. Mi se pare fantastic băiatul ăsta. Probabil un jucător care va rămâne în echipa asta foarte mult timp de acum încolo. Dar, în orice caz, nu este tot, bineînțeles, pentru că mai avem destule chestii de făcut. Evident că am primit și eu puncte. Am primit vreo 3000 și ceva de puncte din sezonul trecut. Și evident că aș vrea să deschidem pachetelele astea, sincer. Aș vrea să deschid un pachet din ăsta prima oară, pentru că n-aș avea de două, deci o să deschid unul singur, cu un jucător între 88 și 94. Cum ar fi? Cum ar fi să prindem Zidane sau Ronaldo? Ei sunt cam cei mai buni. Haideți să deschidem, vă zic acum practic în premieră pe acest clip, stați și voi acolo puternic, un like și să-mi spuneți în comentarii cam în ce direcție vreau să mergem cu acest cont secundar. Poate să facem un road to glory cu el, habar n-am, dar de-aia vă rog să spuneți acolo în comentarii ce vreți să vedeți. Hai să nu mai lungim, deschidem pachetelul, avem animație, ia să vedem flag-ul portughez, left winger, nu știu cine este vorba de Paulo Futre, ok, Paulo Futre, care cred că acum mai mulți ani a avut carte Icon în FIFA-ul mare, să zic așa. 88 overall însă doar, pe contul mare am avut mult mai mare, nu dacă mai țineți minte că de aici l-am prins pe Baresi. 88 Futre nu este deloc fantastic, este un jucător care va fi vândut probabil, pentru că l-am pe Grealish deja pe poziția sa. Acum problema este că nu am deblocat încă, cum îi zicem, marketul, așa că o să mai dureze până să-l vând. Nu e foarte scump, doar puțin sub 3 milioane, dar e un preț bun. De restul punctelor o să deschidem pachetelele astea de 50. Am deschis și pe contul mare când a fost destul de multe, nu mai țin dacă am prins ceva. Vom deschide, nici nu știu, să deschidem mai multe, nu? Să deschidem, hai că vom deschide câte 10, uite, să deschidem 10 prima oară, 500 de puncte, putem deschide mai multe, dar hai să vedem, deci din 10 pachetele, cât jucători de gold primim, parcă vezi dacă nu primim nici măcar unul, dar eu cred că prindem măcar cu unul sau câțiva, uite că avem chiar animat, ia să vedem un sârb, Milinković Savić, dar ce variantă de asta oare? Oh, 86,
Mă gândeam la cartea de 89 pe care știți că am prins-o și ieri, Midas mi-a prins-o ieri practic. Dar 86 Milinkovic-Savic nu este rău. Eu cred că pe contul meu mare am prins cel mai bun din pachetele astea pe care le deschisesem, parcă un Rice de 85. Deci Milinkovic-Savic este mai bun decât ce am prins pe contul mare. Plus Pau Torres, uite, pe care l-am avut și pe contul mare. Di Marco, Mendes, Bonifaz, nici... Tănase pe aici. Deci, ok, interesant. Chiar foarte, foarte interesant. Un pachet bun, 3 milioane și ceva de coin și este acest Milinkovic-Savic, mai scump decât futere. Și observ aici diferența între un left back și un left wing back. Uitați-vă și voi, Di Marco e 134 de mii, Mendes 500 și ceva de mii. Un pachet de pe care am făcut bani buni dacă aș vinde tot, dar o să vedem ce să facem cu banii una peste alta. Mă bucur că l-am prins pe Milinkovic-Savic. O să mai deschidem acum... o să deschidem... hai să mai deschidem încă o dată 10 și să vedem ce rezultat avem. Iar după restul pachetelor aș vrea să le deschidem unul câte unul. Haideți să vedem dacă mai vedem vreo animație. Și da, avem iarăși animație. Ia să vedem... ăsta e Icon! Francez! Striker! Nu, e de ăsta... Papuan! Papin, cum e? Cred că Papuan. Cred că ceva în genul ăsta. 89 overall. Băi, ce noroc, oi frate, ce noroc am pe contul secundar. Cred că îmi fac contul secundar, cont principal, ești nebun. Cred că e scump Papuan ăsta. Cred că e scump, nu știu, așa cred eu acum. Probabil să-l vând și pe el, pentru că l-am pe Mukoko, maxim să schimb în 2 atacanți, dar nu știu ce să zic. Hai să dăm tap to continue. Mamă, deci, mamă, deci, băi, din 10 nu era niciunul bun, mai puțin Papuan ăsta, deci, fantastic. Deci, practic, primele 10 pachete, eu cred că au fost un pic mai bune dacă ar să le punem overall. Clar au fost ceva mai bune. Baku, Felipe au fost cei mai buni pe lângă Papuan. Deci dacă nu era Papuan ăsta era horror. Dar cu 4 milioane de coin și în buzunar, cu încă 4 milioane de coin și în buzunar, nu pot să mă plâng. Hai să deschidem și restul pachetelor. V-am zis unul câte unul. Să vedem dacă e vreo diferență. Mi-am cam făcut așa o idee cam cum pică din pachetele astea. Uite, deci, mamă, ce noroc, deci ce noroc, uitați-vă și voi. Icon iarăși, dacă iar Papuan, nu, ăsta chiar e Icon. Este vorba de... Cantona! 90! Ce? 90 Cantona! Ok, 90 Cantona. Din păcate este central forward, cred că nu costă așa mult pentru că e central forward, dar băi, un pachet singur de 50 de puncte am deschis și îmi dă Cantona, ești nebun, Cantona, mamă, cel mai bun de până acum, sincer. Și mai am deschis un singur pachet, deci din 20 de, bine, probabil nu costă atât de mult, dar nu știu, hai să vedem cât costă una peste alta. Ia, și costă 5 milioane și ceva, costă, bine, probabil alții de 90 erau mai scumpi. Dar, se explică că e central forward, dar câți bani am făcut din pachetele astea și încă mai avem câteva de deschis. Senzațional, Eric Cantona. Păi, ești nebun, ce noroc, mai avem încă 6 pachetele, dacă mai dăm măcar unul animat, eu sunt cel mai fericit. Ia să vedem, ăsta nu mai e, 64, gata, m-a adus înapoi pe pământ, Uten. Dar, leu, Cantona, Papuan, Futre, senzațional. Naby Keita aici, uite, 78 de la Werder Bremen, fostul jucător de pe Anfield. Ia să vedem aici următorul Vesino de la Lazio, 77. Decenți. V-am zis, cred că pe ăștia pe care am prins buni o să-i vând, sincer. Să spuneți și voi acolo în comentarii dacă ar trebui să-i vând, să-i păstrez. Dar nu, de exemplu, Cantona și Papuan, clar nu au cum să rămână amândoi, pentru că îl mai am și pe Mukoko. Futer iarăși, n-are sens să rămână că l-am pe Grealish. Încă un jucător animat, dar ăsta pare a fi simplu. Dar iar e francez, KB, de la Barcelona. Jules Koundé, 85, let's go. Cred că e scump pentru că este central back. Și ești de la Barcelona, deci un jucător destul de popular, pot să zic așa. Jules Koundé, așadar, cred că ăsta era ultimul pachetel, dar nu bag mâna în foc. Ia să vedem cât costă acesta, 2 milioane jumate, deci dacă aș vinde tot, cred că aș avea vreo, nu știu, 15 milioane, cred că undeva pe acolo. Senzațional, băieți, da, mai avem un pachetel,
Ar fi frumos să ne mai dea ceva, dar nu mai am pretenții, sincer. Ia să vedem. Da, Herrera 76, e ok, am prins destui jucători foarte, foarte buni. Senzațional, efectiv senzațional. Ok, ok. O să mai dăm acum un autobuild să vedem. De fapt, nu o să dăm acum un autobuild, o să dăm după ce deschidem toate pachetelele pe care le mai avem. Din păcate n-am marketul deblocat, mai am încă 2 nivele până să-l deblochez, dar e ok. Hai să ne și la Starpes că am niște reward-uri, ok, nu sunt cine știe ce, dar hai să le dăm aici colectol totuși și o să luăm niște jucători de bronz, 68, 65. Vem și la Welcome to FC Mobile, pentru că am am jucat niște meciuri ca să fac niște pachetele pentru clipul ăsta. Avem aici aceste două pisuri cu un jucător de 76 și 89, practic două pachetele la fel de 76-89. La cum am avut până acum norocul, nu m-ar mira să pice ceva bun, dar nu vreau nici să mă întind prea mult. Ia să vedem, primul e cu animație, nu mai zic nimica, uruguaian însă, ok, Ugarte, 85 însă Ugarte, nu știam sincer ce rating are, nu mai zic, deci nu mai pot să mai zic nimic, contul ăsta e fabulos, sincer. Cel mai bun, cel mai reușit pe opening, deși intenția nu era neapărat de a face pe opening în clipul ăsta, dar uite că a ieșit, nu că fantastic, demențial. Ia să vedem cât mai costă și Ugarte, doar 800 și ceva de mii. Probabil o să-l păstrez în echipă pentru că nu e un preț atât de mare și ar fi bun pentru echipă. Ia să vedem și al doilea, dacă mi-ar da un jucător de tip Ugarte sau chiar Ugarte, sincer vă zic că aș fi chiar mulțumit, dar bine, asta ar fi foarte bine dacă ar mai pica, dar nu mai pică la fel de bine. Era normal într-un fel. Este doar João Pedro de 76, deci aici mi-a dat minimul posibil, dar după atâtea pachete bune nici nu poți să te mai super, sincer vă zic. Hai să mergem și la kickoff. Avem și aici acest daily target. Îl focusem și ieri, dar n-a picat nimica. Poate picați pe clip, cine știe. Ia să vedem. Nu, 74 Magnusson de la Panathinaikos, islandezul Magnusson. Ok, și mai avem și la Special Gifts, mai avem pe aici aceste reward-uri gratis de bun venit. Nu știu ce să zic dacă am pretenții de la ele, pe contul mare n-am prins cred că nimic din niciunul, dar la cum e contul ăsta e orice posibil. Castro în primul pachetel, foarte slăbuț de la Braga. Ia să vedem acesta cu jucători din Ligue 1. Mbappé, bineînțeles că ar fi foarte bun, dar nu cred că avem vreo șansă să-l prindem. Și da, e un atacant francez, dar nu e Mbappé, este Guessant de la Nice, 70 overall. Până acum aceste pachete s-au dovedit a fi mai mult decât slabe. Ia să vedem aici și da, tot 70, Dovedan și mai avem cred că unul singur, ăsta de serie A, care este și cel mai slab dintre toate, deci nu știu ce să zic, ia să vedem, da, 72 Lazaro, a fost ceva mai bine aici cu Lazaro, dar nu s-a rupt gura târgului cu siguranță. Au mai rămas încă 2 reorder pe care o să le luăm probabil într-un viitor episod și ia să vedem pe la quest dacă avem ceva interesant. Am mai făcut pe aici niște puncte, niște chestii. Ultima chestie pe care vreau să mai fac, băieți, este acest exchange cu 2 jucători între 75 și 89, nu știu, chiar aș vrea să-l fac și pe ăsta. Ia să vedem ce jucători, uite, băgăm pe ăștia, uite, Dovedan, Rafa Soares și să băgăm și pe Hoyos de 72. Ia să vedem între 75 și 89 dacă avem noroc sau nu. Și Leu Haraldsson de 75, 192.000 de coins. De ce e așa scump, frate? Nu înțeleg. Este și center forward. Ok, hai să mai facem unul. O să-l băgăm pe, nici nu știu, pe Tănase, nu l-aș băga, pe Chaplin, pe Karavaev și pe Magnusson. Așadar, 3 jucători un pic mai high rated. Ia să vedem dacă prindem și noi măcar un 80 overall din acest al doilea exchange. Și da, este unul peste 80, însă este doar Blas de 81 care aparent e mai ieftin decât Haraldsson, deși nu înțeleg de ce, are vreo 6 ratinguri în plus, este și mai jucabil fiind cam. Da, mă rog, fantastic însă pe opening, absolut demențial. O să dau acum și un autobuild, nici nu știu în ce rating să mă aștept că ne vom duce. Bine, ce drept, n-am prins vreun right winger, nu, parcă n-am prins vreun KM. Da, bă, nu, am prins KM, am prins pe Milinkovic. Da, în fine, hai să vedem, băieți, dăm autobuild și 85 overall. Wow, cum arată echipa asta în momentul de față. Și Cantona este pus și aiurea. Avem și niște rezerve fantastice, dar o să mai scoatem din ele.
Scoatem și pe Di Marco și pe Keita și facem 86 overall. Mă așteptam să facem 86. Și ia să vedem dacă avem, deci team editing. Avem oare 4-3-3? Nu avem al 4-3-3 deblocat. Aș fi vrut acel 4-3-3 holding, care însă se deblochează la nivelul 14. Ar fi foarte bun acel 4-3-3 holding ca să intre Ugarte în loc de Blas. Însă, da, cam asta este. Mă rog, Cantona nu o să rămână. V-am zis, eu în mare parte aș vinde Cantona, aș vinde Futre, aș vinde Papan, l-aș vinde cred că și pe Milinkovic Savic. Să-mi spuneți voi în comentarii acolo dacă ar fi ok. Eu zic că ar fi mai ok așa ca să facem niște bănuți. Adică, ați văzut, 5 milioane ar fi cam 5 milioane Cantona, vreo 4 milioane și ceva Papan, vreo 2 milioane și ceva ar fi Futre, Milinkovic ar mai fi vreo 3 milioane. Deci am face niște bănuți tare, tare frumoși. Poate chiar și pe Nuno Mendes să-l vând, pentru că l-am pe cap de Via și nu-i mare diferență între cei doi. Dacă v-a plăcut episodul și vreți să continuăm cu clipurile astea pe contul secundar, deși dacă ar continua și norocul la fel, eu zic că n-ați avea niciun motiv să nu vreți asemenea clipuri. Mi-a plăcut sincer super mult, pentru că, uite, când faci așa, când deschizi niște pachete și ai și noroc, pică ceva forță, băi, e altceva, știi, una peste alta oricum nu mă ajută fantastic de mult, că nici nu sunt pe contul principal, nu cine știe ce, dar bă, e hype-ul ăla pe care îl primești când vezi că bă, iei ceva bun și e, nu știu, satisfacția aia, nu știu, momentul de așteptare, să vezi bă, cine e, cine nu e. În fine, eu am fost Cristi și să ne auzim cu bine mâine la un nou episod. Pa, pa!